Salut! Sunt Adrian Frâncu, sunt consultant în cadrul agenției Remax Fanimob. Am ales această agenție pentru calitatea serviciilor și pentru echipa unită din care fac parte. Pe George, broker ownerul acestei agenții, îl știam dinainte de a ajunge în imobiliare. E un om corect, onest, am învățat foarte multe de la el, chiar dacă este mult mai tânăr decât mine. În momentul în care se realizează o tranzacție, este o implicare emoțională foarte mare din partea clienților. De asemenea, e foarte important să fii aproape de ei, să-i ajuți, să-i sprijini, trebuie înțeleși. Sunt foarte amabil și vreau să ajut mult oamenii, însă la un moment dat ai probleme legate de managementul timpului. În momentul în care începi să spui și nu, atunci îți simplifici viața. Exact cum generalul George Patton spunea că succesul e înălțimea la care ricușezi după ce te-ai lovit de podea. Accept provocările și învăț să merg mai departe și să învăț din eșecuri, din situații dificile, pentru că fac parte din viață.